Stânga. Nu da picioarele să te obosești. Dai brațe. Mai ai 4 picioare. 3. Stânga. Când, stânga, mă, când e aproape. Stânga, stânga, stânga. Mai ai 2 picioare. Stânga aia. Aia, mă, super. Mai ai 2 picioare, hai. Super. Garda mai sus. Garda mai sus. Aia, mă, aia vreau. Dreapta sus. Dreapta sus. Aia, mă. Dreapta sus. Dreapta sus. Hai, ieși. Dă-i dacă e acolo, dă-i. Îi dai 3, 4 și după aia ieși. Așa. Sus garda. Așa, sus garda. Dă-mă stânga aia că intră, nu vezi? Așa. Mai dă un picior acolo la picat. Un picior la picat, hai. Așa, garda mai sus. Acolo, da, acolo continuu. Garda sus. Așa, mă, hai pe directe. Leagă, mă, dacă se oprește. Aia, și mai dă, mai dă. Dar nu da în garda iurea. Țintește. Așa, excel, intră pe el, nu vezi că i-a amețit. Continuu, 4 serii. 4 serii. Acum. Sus, excelent. Hai la colțul neutru. Bine așa. Dacă își revine, intri pe el, nu-l aștepți. Excelent.